Nu mai știi cum să-ți răsfeți peștii și nevertebratele? Îți arătăm noi ce s-a mai inventat. Cea mai bună hrană pentru pești, evident pentru majoritatea dintre ei, adică pentru peștii omnivori și carnivori, este hrana vie. Însă pentru asta trebuie să o găsești aproape de tine, să fie proaspătă și mai ales să o și depozitezi. De obicei în frigider. Pentru burlacii care locuiesc singuri, acest lucru nu este o problemă, însă pentru cei care au o femeie în casă, știu că uneori e o muncă decisiv să o convingi că cel mai bun lucru pentru peștii tăi este să ții niște animale mișcătoare în frigider. Nu prea se potrivește cu ce înțelege ea prin curățenie și igienă. Se înșală amarnic, dar te invit pe tine să schimbi ideile preconcepute. Asta dacă ai timp și răbdare. Și tocmai de asta s-a inventat mâncarea vie conservată. Din punct de vedere nutritiv, nu e mare diferență față de cea vie. Și după prima deschidere, ce să vezi, tot în frigider se ține. Însă aceasta e făcută cu cap. Nu mișcă nimic și are o etichetă suficient de mare încât să împiedice femeile să vadă ce e în recipient. Poate fi ușor confundat cu un ketchup sau un muștar. Cine a conceput această formă de ambalare nu a fost prost deloc. Sau cine știe, poate nevoia l-a împins spre această soluție. Dacă nu ai văzut filmul cu hrana vie, te invit să o faci. Dă click aici. Dacă l-ai văzut, atunci trebuie să știi că hrana vie conservată este în principiu același lucru, doar că mai are și unele lucruri interesante în plus în compoziția ei. Haideți să vedem ce variante sunt disponibile. Artemia este arhicunoscută și probabil cea mai răspândită hrană neuscată. Pe lângă celebrii crustacei bogați în proteină, mai găsești în recipient doar sare și antioxidanți. Nu conține conservanți, tocmai pentru că sarea împiedică alterarea micilor viețuitoare. Și mai conține ceva, usturoi. Acesta stimulează sistemul imunitar, însă uneori mă întreb dacă nu cumva facem perecherea mai dificilă. Ultima parte trebuie tratată ca o glumă. Mysis. Acesta este un mic crustaceu, un crevețel minuscul mai exact, care a fost folosit inițial mai mult în acvaristica marină ca și hrană pentru creveți și corali. Ulterior, acest aliment a fost folosit cu succes la ciclidele africane de Malawi, Victoria, Tanganyika sau la ciclidele sud-americane mari. Practic, orice pește mai mare de 4-5 cm poate consuma acest crevete foarte bine. Ca și la Artemia, pe lângă mysis, mai găsim în compoziție sare, usturoi și antioxidant. La final am lăsat hrana mea preferată. Hrana pe care prefer eu să o dau peștilor, zooplanctonul. Toți știm că planctonul stă la baza tuturor lanțurilor trofice din mediul acvatic, fie el marin sau de apă dulce. Calanusul este cel mai cunoscut crustaceu și trăiește în apele reci ale Atlanticului de Nord. Se hrănește cu alge unicelulare și este supranumit fabrica de vitamine. Despre puține alimente putem spune că au în conținut tot ceea ce ar putea avea nevoie orice pește, crevete, coral, etc. De aceea a primit calificativul de superaliment. În sticluța asta vei găsi un amestec de calanus și mysis. Combinația asta este favorita mea pentru că pot hrăni cu ea orice aș avea în acvariu, indiferent de specie, mărime, grad de dezvoltare. Orice. În încheiere îți spun că hrana vie conservată poate fi folosită atunci când vrei să înmulțești vietățile acvatice, când vrei ca puii să crească repede și să supraviețuiască cât mai mulți, când vrei ca animalele să aibă o colorare intensă. Și lista ar putea continua. Nu uita să dai like, share și să te abonezi la canalul nostru pentru a putea vedea și filmele care vor urma. Apreciem foarte mult interesul vostru pentru munca pe care o facem noi aici. Pe data viitoare! Bogdan, rămâne asta.